Nu-L văd pe Domnul Hristos întrupat, ci numai o lumină uriașă, albă și strălucitoare, și mă simt nespus de fericit. Lumina mă înconjoară din toate părțile, e o fericire totală. Sunt scăldat în lumină orbitoare, plutesc în lumină, știu că va dura veșnic. Eu sunt, îmi vorbește lumina, dar nu prin cuvinte, ci prin transmisiunea gândului. Eu sunt și înțeleg că e Domnul și că sunt în lăuntrul luminii, că nu numai o văd, ci și viețuiesc în mijlocul ei. Mai presus de orice sunt fericit, fericit, fericit. Jurnalul Fericirii de Nicolae Steinhardt este una dintre cele mai citite cărți din România și a fost publicată în 10 ediții. A fost tradusă în franceză, italiană, ebraică, maghiară, greacă, spaniolă, portugheză, germană și engleză. Este una dintre cărțile fundamentale ale culturii române de după 1989. Veritabil testament literar, această operă a schimbat vieți și a dat naștere la convertiri spirituale neașteptate. Scris în perioada 1969-1971, la îndemnul lui Dinu Pilat, Jurnalul Fericirii conține rememorări ale unor evenimente ce acoperă perioada anilor 1928-1971. După mai multe confiscări de către securitate și rescrieri, Nicolae Steinhardt nu apucă să-și vadă jurnalul tipărit pentru că acesta va apărea pentru prima dată abia în 1990 la editura Dacia. Spectacolul radiofonic Jurnalul Fericirii, adaptare după opera literară cu același titlu, urmărește să faciliteze transmiterea mesajului acestei cărți unice, în mod deosebit către tinerii de astăzi, după cum consideră Claudia Peiu, directorul liceului Nicolae Steinhardt. A fost un dar, nu a fost o idee, un dar pe care l-am primit prin mijlocirea domnului regizor Mihai Lungeanu și a doamnei profesoară Tatiana Petrache, cu care am avut o îndelungată colaborare pentru producerea unor dramatizări a poveștilor catehetice scrise de doamna Tatiana Petrache în seria Sărbători mari pentru cei mici și publicate la editura Sofia. Așadar, după 6 ani de colaborare, domnul Lungeanu a considerat că a sosit momentul să împlinim împreună și o datorie importantă pe care o aveam față de mentorul liceului nostru, părintele Nicolae Steinhardt de la Rohia. Practic ne-a propus acest proiect și noi am simțit că este o datorie de onoare să-l împlinim și să sprijinim în felul acesta tinerii de astăzi și de mâine, să aibă un acces mai ușor și mai rapid la mesajul acestei capodopere a literaturii române, pe care o reprezintă opera literară Jurnalul Fericirii de Nicolae Steinhardt. Ce considerați ca copiii și tinerii de învățat din această carte? Ceea ce la vremea tinereții am învățat și noi și de aceea pentru această întâlnire de reper sufletesc cu minunata carte pe care o reprezintă Jurnalul Fericirii ne-am și hotărât să pornim pe de-o parte la drumul înființării Liceului Nicolae Steinhardt din București, alegându-l ca patron spiritual pe părintele Nicolae de la Rohia și deopotrivă pentru producerea acestui spectacol radiofonic. Și anume au de învățat ce înseamnă să fie oameni cu adevărat, ce înseamnă să fie creștini ortodoxi și autentici, au de învățat cât de important este curajul în tot ceea ce au de împlinit în această viață și faptul esențial care pentru noi toți este temelie în viață, și anume înțelegerea suferinței ca o cale a împlinirii, ca o cale a desăvârșirii, înțelegerea suferinței ca o cale pentru creștere sufletească, așa cum numai cei care au trăit-o cu adevărat au putut să o mărturisească, ca o cale către fericire. Spectacolul radiofonic este o înlănțuire a mai multor pasaje de reper din Jurnalul Fericirii. Mi-ar fi foarte greu acum să vi le numesc pe toate, pentru că este vorba despre un timp de 2 ore și 20 de minute în care practic ascultăm fragmentele esențiale din Jurnalul Fericirii într-o adaptare radiofonică. Deci nu este vorba despre un audiobook, nu este vorba despre o lectură, ci este vorba despre o interpretare artistică, despre o regie artistică a conținutului Jurnalului Fericirii, selectat în cadrul unui scenariu artistic. Dar pasajele de reper pe care ascultătorul le reține în urma audierii acestui spectacol radiofonic, acestea ar putea fi scena botezului
în închisoare a părintelui Nicolae Steinhardt atunci când primește, în condiții de urgență, botezul creștin-ortodox, de asemenea scena vederii dumnezeiești și nu de trecut cu vederea, sunt toate fragmentele în care sunt exprimate artistic, în această formă de spectacol radiofonic, cugetările, înțelegerile profunde pe care părintele Nicolae Steinhardt le are în urma experienței sale din închisoare, acestei ridicări a suferinței la starea de fericire, prin înțelegerea rostului adânc cu care Dumnezeu, iată, i-a dat și ne dă să trecem prin cumpele ale vieții. Rămânem în urma acestui parcurs cu înțelegerea, suferința și încercările nu ne sunt date pentru a ne coborî, pentru a ne închide drumul, ci dimpotrivă ne sunt date pentru a ne deschide perspectiva, pentru a ne învăța cum să trecem peste încercările pe care le avem în cale. E practic o lecție despre cum să abordezi suferința în așa fel încât să crești și nu să cobori. Cei 3 preoți din celulă se sfătuiesc între ei, apoi vin să mă întrebe. Ce vreau să fiu? Catolic sau ortodox? Ortodox. Mă va boteza călugărul Mina, iar cei 2 greco-catolici vor asista la botez ca dovadă a ecumenismului. Spectacolul de teatru radiofonic Jurnalul Fericirii a fost regizat de Mihai Lungeanu. Plecat de la un scenariu pe care l-am primit de la regizoarea Alina Chiristea, cu mulți ani în urmă, care a așteptat să-și găsească momentul pentru a fi lucrat. A apărut acest moment cu șansa nesperată, într-un fel, de a se naște liceul Nicolae Steinhardt din București și cu bunăvoința și generozitatea conducerii liceului am proces la construcția spectacolului, adunând în distribuție voci emblematice, remarcabile, cum sunt cele ale lui Marcel Iureș, Vlad Ivanov și toată distribuția care a lucrat cu dăruire și cu credință la ceea ce le-am propus, fiind vorba practic de 2 personaje, vocea naratorului, cel care povestește ce i s-a întâmplat, și vocea personajului care trăiește ce i s-a întâmplat. Și atunci dialogul între aceste 2 vârste a creat o posibilitate de a creiona un spectacol radiofonic. Șansa teatrului radiofonic este că el oferă ascultătorului posibilitatea de a-și crea singur spectacol. Deci s-ar putea că eu să recomand, nu știu, botezul sau vedenia Domnului sau știu ce alt moment și ascultătorul să aibă altă opinie. Deci propun ca acest spectacol să fie ascultat, nu atât pentru calitatea lui intrinsecă de obiect artistic, ci pentru semnificația acestei lucrări literare, care e mai mult decât un jurnal, mai mult decât o carte de învățătură, este o mărturie a unui eveniment rarisim. Această schimbare, această creștere în conștiință și în credință este foarte rară. Și atunci lucrarea în sine, de citit, poate dura mai mult, dar de audiat în 2 ore și 20 de minute putem parcurge tot ceea ce Nicolae Steinhardt a scris în Jurnalul Fericirii și cred că, trag nădejdea că lumea va înțelege de ce am făcut această alegere. Aseară la Sala Dales a fost prezent și starețul mănăstirii Rohia, părintele arhimandrit Macarie Motogna. Liceul Nicolae Steinhardt a avut această inițiativă de a pune în scenetă Jurnalul Fericirii, opera de căpătâi a părintelui Nicolae Steinhardt și iată că luna martie putem să spunem că este o lună a părintelui Nicolae, în sensul că în urmă cu 2 zile, în 15 martie, s-au împlinit 66 de ani de la botezul părintelui Nicolae în celula de la Jilava, iar în 30 martie este ziua când părintele Nicolae a trecut la Domnul, s-a născut în Împărăția lui Dumnezeu. Așadar, prin punerea în operă a Jurnalului Fericirii, opera de căpătâi a părintelui Nicolae primește și o altă dimensiune și pentru tineri, pentru copii, dar pentru toate categoriile de vârstă. După ce această lucrare a fost tradusă până acum în 9 limbi străine, chiar și în limba engleză, și anul trecut a fost lansată la New York și la Washington, acum este pusă într-o altă valoare. Așadar, părintele Nicolae devine din ce în ce mai cunoscut diferitelor categorii de oameni sociale, intelectuale și
Credem că prin această lucrare devine și mai cunoscut și mărturia lui și mărturisirea lui devine tot mai valoroasă pentru creștini, dar mai ales și pentru cei necreștini. Pentru că foarte mulți, mai ales tineri, care nu prea au crezut în Domnul, citind Jurnalul Fericirii și Dăruiri vei dobândi, s-au apropiat foarte mult de credința creștină. Unul dintre ucenicii părintelui Nicolae Steinhardt a fost părintele Mihai Milea. Acesta își amintește cu bucurie și recunoștință de legătura cu părintele Nicolae de la Rohia. Este binevenit acest spectacol radiofonic în memoria monahului Nicolae Steinhardt de la Rohia, pe care l-am cunoscut personal, eram atunci seminarist la Buzău și în 1977 am urcat la mănăstirea Rohia. Dumnezeu a făcut acest mare dar de a cunoaște acest sfânt, Steinhardt Nicolae, și Jurnalul Fericirii mi l-a încredințat mie, un exemplar pe care l-am păstrat timp de 7 ani în casa părintească și apoi, după 89, l-am predat poetului Ioan Alexandru pentru a fi publicat. Acest Steinhardt Nicolae este o enciclopedie, este actuală și atât de viu, ne vorbește prin cărțile dumnealui și ne îndeamnă la cultură. Cultura ne apropie de Dumnezeu. El l-a descoperit pe Dumnezeu și creștinismul prin cultură și s-a apropiat tare mult. De aceea noi trebuie să iubim cărțile, să iubim tot ceea ce este frumos și tot ceea ce este românesc. Steinhardt Nicolae, acest monah, deși era evreu, când auzea intonându-se imnul României și era în perioada comunistă, se ridica în picioare și stătea drept și punea mâna la inimă. Așa m-a impresionat foarte mult și ce mai rețin de la el, voi sunteți tare fericiți că voi sunteți creștini de când v-ați născut. Eu m-am încreștinat mult mai târziu și așa era. El s-a încreștinat în Temniță, la Jilava, de părintele Mina Dobzeu, pe care l-am cunoscut personal și pe dumnealui. Dumnezeu mi-a dat mulți prieteni, oameni de valoare, printre care Steinhardt Nicolae are un loc deosebit în sufletul meu și lui datorez ceea ce sunt la ora actuală. Care sunt învățăturile care se desprind din Jurnalul Fericirii? Jurnalul Fericirii ne descoperă, în primul rând, curajul pe care noi trebuie să-l avem, să nu ne fie frică de nimeni și de nimica. După aceea, din Jurnalul Fericirii trebuie să reținem cultura face totul. Cultura e foarte importantă. Noi trebuie să știm cât de mult în viața aceasta, că Iisus ne spune așa, această viață veșnică să te cunoască pe tine și noi cunoaștem prin cultură, prin literatură. După aceea, Jurnalul Fericirii ne arată o altă fericire. Și fericirea adevărată este Hristos. Hristos. De aceea, în predica de pe unde avem cele 9 căi să ajungem la fericire. Jurnalul Fericirii chiar ne face fericiți și ne minunează ce memorie fantastică a avut Steinhardt Nicolae. I-a confiscat un exemplar și din memorie a făcut un alt exemplar, o altă versiune minunată. Un fost coleg de pușcărie mereu vine să-mi ceară bani. Duhnește băutură și mi-aruncă în obraz povești sfruntate, că i-a murit copilul și lipsesc banii de mormântare. Mie, care știu că nu e tată. I-am dat ce i-am dat, apoi l-am respins. Simt totuși o neliniște. Da, ce să fi făcut cu un bețiv? În postul Sfintei Marii mă spovedesc părintelui Calinic. Păi să-i fi dat, când mai vine, dă-i, nu-l judeca. Și eu am un prieten, un bețiv, un nenorocit. Și când vine pe aici, îl omenesc. Dă-i, dragul meu, numai dăruind vei dobândi. Ce bine îmi pare că m-am făcut ortodox. Dacă vrem să fim liberi, nu trebuie să ne fie frică de a muri. Asta-i tot. Dacă nu ați ajuns aseară la sala Dales, dar doriți să ascultați spectacolul radiofonic Jurnalul Fericirii, să știți că acesta este disponibil integral online pe canalul de YouTube al Liceului Nicolae Steinhardt.